Salutare, băieți! Astăzi începem jocul singur, dar încă nu. Stați să deschid și o trotinetă că mereu acum să luăm pe David și-o lua și el trotinetă nouă și-o lua cu Chirin. Dați să-mi pun și o bursetă aici că am o surpriză pentru voi mai încolo. Stați să nu vedeți. Așa, nu știu, n-am făcut vlog de mult. Nu prea v-am mai spus, v-am mai povestit că nu prea mai e cu cine, nu prea mai nimeni nu vrea. Astăzi merem până la Lidl, că e poftă de înghețată. Da, stați că eu am pus așa. Nu o să se închide de tot asta, nu mă jurați, o să se vadă urât, dar aia e pentru suportul, că eu îmi țin ăla. Prea mai am baterie, dar las că e bun. Nu o să mă vedeți un pic. Hai, da grea. Bine, nu e așa grea, dar i-am scris și lui David să vină. O să mergem după el să vedem unde e. Să trăiți! Mi-am pus și rață. Sper să nu-i pierd ochelarii ca la asta, ca la aia la altă. Stați că nu-mi place cum se vede. E așa. Da, bun. Lăsați și voi un subscribe, un like, nu ceva. Nu prea am spus că la vlogul, parcă vlogul trecut sau ălalt, am spus că dacă se strâng 100 de like-uri, mergem până în Teliu, până de fapt în Cinciș. Nu s-au strâns, dacă când se strâng vom mere, dar na, până la urmă asta se strâng. Uitați-l! O venit și el. Sper să nu se închide telefonul de la soare, dar hai bă că eu am început direct cum am plecat din casă, că na. Am spus că și-a luat și David trotinetă Cacarun. Bă, știi ce? Eu zic că mai bine să-ți pui geanta asta, să-ți o pui așa jos. Adică zic că asta nu stă foarte bine aici, să o pui aici așa. Stați un pic să asistăm la... Asta nu mai trebuie desfăcut un pic. Nu desfă de tot. Și dă mai în jos. Asta e că trebuie băgat pe lângă cablu. Așa. Cacarun. Mi-am pus de asta. Și-o lua G2 Max. A, ți-a venit? Da, în 2 zile mi-a venit. De pe Temu? Nu, de pe trotinete piese. Îmi dă numai 15 Da, cât lei. te da pe el? 15 lei. Cu transport 6 lei, 21. 2 zile mi-am venit. Și ăsta cred că poți să-l pui așa. Foaia asta că nu știu cum să-l... Să zic, e bine, e 21 de lei. Și-a făcut buioana aia, gagic. Cine? A, da? A, Ce să mai zic? aia zic. E milă de băiatul ăla, că na. Dar cum naiba se pune ăsta? Stai. N-ai cum. Dar știu că ăsta stă bine așa și fără... Stai. Dacă nu, uite, pe aici îl pui. Pui așa. Păi da, pe acolo trebuie. Bage așa. Să mergem mă până la Lidl, că vreau să-mi iau înghețată. Și acolo e aia de care... Bun. Facem așa și la asta, la altă.
Nu, că stă bine, stă mai bine. Am nu mai să văd gheturile de pe ăsta cu ăsta. Dar o să se aburească rău și te tons. Da, de când? De o săptămână. În sfârșit ție. Ce? Sfârșit ție părul. Bă, dar știi ce am zis? Am zis că vreau să văd cât de... Oh, mulțumesc, mă lasă. Vai, stați că aici trebuie să dau ăsta mai... Mamă, stai să... Adică n-ai uitat de unde ai plecat, stați un pic să-i dăm. Mamă, m-am dus. M-am cam dus. Vai. Stați că parcă totuși respect și eu. Adică lucrul meu, ăsta nu e lucrul meu. Vă pun ca să nu... Așa. Bă, dar chiar, vine ziua mea. Pe 13, vineri, de fapt, vineri seara. Că... luna asta, da. O să fii pe 11 la mare? Pe 9 pleci? Nu, mă, nu. Bă, nu vă pun să vedeți asta așa, dar... Na. Bă, hai nu vă mai lăsăm cu drumul, că n-avem până acolo, până la Lidl, n-aveți ce să vedeți. Și închid mai bine, adică chiar n-aveți ce să vedeți. Cum mă dau pe o trotinetă, nu-i... Claxon. Bun. Haideți, bă, că vă las, nu vă mai filmez drumul, că n-aveți ce să... Ne vedem la Lidl. Bă, hai că am ajuns la Lidl. Le legi? Le legăm? Bă, am uitat. Uitați ce avem. Am luat măști de-astea cu Messi. Avem amândoi și tu ai cu Bin sau... Am și cu Messi și cu Bin. Mr. Bean? Tu cu ce-ți alegi? Messi sau... Eu cu Mr. Bean. Bă, bine, da, nu acum. Asta le lăsăm aici așa. Vrei să le legăm? După. Nu, că-s camere doar. Hai să ne Le ia-ți cheia, păi. Le băgăm și după aia le punem pe față și să vedem ce reacție oamenii. Haideți să mergem în Lidl. Să ne lasă sau nu? de la culăbuie. Eu nu am înghețat doar. Am ce bine e aici, voi băieți. Mamă, nu știu cu ce să plătesc cu cardul. Cred că da. Să vedem. Zice lumea, se uită lumea la mine că port suportul ăsta, zici că sunt... Opa. Da. De asta cu căpșunii bună. Eu nu vreau vafă. Da, că mi-au dat asta așa. Bună rău asta. Mi-au dat asta. Îți iei mai ții de la? Nu. Suc? Avem apă, da, chiar. Fai, stați, bă, că... Eu am cardul în telefon și trebuie să plătesc cu telefonul. Stați un pic, că trebuie să vă dau un pic jos, că eu cardul am în telefon. Plătiți. Stați să nu se vadă anumite chestii. Așa. Card. Stați un pic. Stați un pic că trebuie să scot cardul. Acum abia. Aoleu, trebuie să pun asta să nu vedeți. Întreabă Moni să întreb
Nu că trebuie să închid și acum am zis că să-și pună masca. Stai mă, că ți-o fac eu. Are ochii strâmbin ăsta. Stați acum să mi-o pun și eu și după aia să... Stați un pic. Stați un pic. Stai un pic. Așa, așa, așa. Să mă vedeți. Ia pe mine. Nu știu dacă... Mergem așa pe stradă și... Așa, aulău, stai că mi rup folea, da, las. Bun, mergem așa pe stradă. Deci după aia mergem pe Chizi, bă, băieți. Mi-ai făcut un volt. Mi-ai dat un volt. Disgrace. Bun. Bine, așa. Aoleu, opa, opa, opa. Se vede greu prin astea, bă. E aici, Willy, bă, pentru video, e aici, stai. Cioburi, nu! Uai, fix în cioburi s-a dus. Uai, ia. Uai, dar ce faci? Hai pe aici, bă. Hai, bă, dă-i. Știu, dar că-s de off-road, dar... Na. Au. Dacă nu se vede bine, nu văd nimic prin masca asta. Dacă se închide filmarea, îs papa. Bă, dacă mi se gata bateria, merg și iau bicicleta. Că, na, nu mai am foarte multă baterie. Mamă, dar mă jur de văd ceva, bă! Aoleu, opă, la accident. Bă, vă mai reamintesc încă o dată, trotinetă de vânzare, anunț și pe OLX și pe Vinted. Nu mă întrebați de ce l-am pus pe Vinted. Preț 1700. Motor nou. Dați-mi mesaj dacă vreți pe Instagram. Dav1duț 113 sau aici comentariu și vă spun mai multe detalii și așa. Predare personală sau prin curier. Probă în Deva, Hunedoara. Eu zic că trotineta e bună, că na, cam astea sunt prețurile la... Are încă garanție, trotineta aia prelungită, că așa, aia nu mai are originală. Adică tot originală e și aia, dar na. Hai. Hai pe aici. Da, lasă acum, hai. Merem pe pietonală. Da. Merg pe pietonală, adică pentru cei care nu sunt din Hunedoara, e un fel de bulevard. Așteptăm la roșu. Bă, dar știi ce-i fain? Că la măștile astea și dacă te uiți la cineva, nu vede dacă te uiți la el. Adică nu dau seama că te uitai la mine, puteai să te uiți încolo. Ma, dar... Eu am cumpărat. E autobuz Asa-Bloi. Să se uita un om de la în autobuz. Merem pe lângă. De asta suntem filmați. Bine, ăsta numai pe lângă n-a mers. Ba da, glumesc, o mers. Mers. Bă, ai văzut că ne bagă biciclete. Stai un pic să-mi strâng frâna. Ce? Stai un pic să-ți fac masca, întorci un pic.
Stai că ai ochii strâmbă bine. Gata. Bine. Nu ne înjurați. Dacă vede cineva de la poliția locală. Bun, pe Willy, bun. Aoleu, aoleu. Salut, băiatul, salut. Față are, bă, nebunul. Stai, bă. Opa, opa. Te-am luat cu naimbotul. Te-am luat cu naimbotul. Hai. Mamă, fiți atenți aici, auzi scârți aici, auzi scârți. Bun, s-a luat cu roșu. Fuck. De ce se uită? Auzi, de ce se... Da, văd. Mă duc pe roșu. Nu te du. Da, camera. Da. Uite ce... Aoleu! Bă, nu știu dacă ați auzit. Erau cu Drodeta, nu știam cine s-o lângă noi, era o fată cu care mergea la tenis, bă, au făcut... S-a speriat de mine. Hai pe aici. Pe aici, bă, pe aici. O, zici că suntem veniți de pe altă planetă, bă. Uite-l pe Duca! Bună ziua, domnul! Nu te cred! Era, bună ziua! Bă, dar cred că merge mai tare Drogenta lui. Ba nu, că tot la fel. Știi ce fain? Că nimeni nu te recunoaște cu masca asta. Pe mine nu. Ba, cu trotineta. Da, na, las. Nu toți știu. O, da, dar nu prea e lume, bă. E cam puțină lume, bă. Sper să nu se închidă, stai să mai verific dacă nu s-a închis cumva ăsta. Nu s-a închis. Că se mai închide de la căldură, bă. Mai îmi dă eroare ăsta. Că se... Ce zice aici? Stai un pic. Zice cumva accesul cu bicicletele este interzis. Dar eu n-am mască, eu nu văd. Știu, păi tocmai. Eu nu văd, am masca pe ochi. N-am văzut, erai după... Oh. Băi, nu știu, n-ai fanta, ceva. Mamă, era să se ducă. Nu, dacă se uită. Bă, mă mai uitați așa. Aici. Hai, de fapt, hai pe acolo. Hai pe acolo. Da, îl văd. N-ai văzut cum se uitau la noi? Cine-s bă ăia? Îi cunosc pe nebuni. Hai pe aici, bă. Se vede, nu-i cunosc. Marian! 3! Temu! De pe Temu! Da! Un băiat de la școală. Bă, nu te mai uita, bă, așa!
Așa. Cam asta e vlogul de azi. O să mai film cu mășile astea în vlog dacă vă place și vedem că... Na. Da, bă, ce mai speriam în camei. O să mai facem vloguri cu astea. Cam pe asta se bazează vlogul de azi. Pe măștile astea și pe plimba cu trotineta. Mai am 3 linii jumate. Da, au! Oh. Hai mă pun la țâșnitoare, la spital. Nu mai pot de sete. Nu mai pot de sete. Hai pe aici, dă-i. Auziți aici scârți. A lui nu poate așa ceva. V-am zis? Nu se aude ca la mine. Mine pot. Hai să trecem. Uai, stai să vedem dacă... Hai mă, dă-i mă taximetristule. Hai, dă-i. Bun. Hai că a urcat 350 de W. Ha? Ai dat cu șurubul în bordură? Că filmează. Bai că vă închid iară, că iar fac vlogurile foarte lungi și nu se uită nimeni. Ne vedem când ajungem pe Chizid. Da, bă, hai că am dat full send. Trebuie să încep să-i dau filmare. Wow. Haideți, bă, acum chiar revenim când ajungem. Nu mai așteptăm. Na. Acum nu mai tot pornim pentru... Așa, ne-am prelungit, iar nu mai stăm la vorbă, vă las când ajungem. Haideți, bă, că am revenit din Chizid. Unde a rămas, mă, potur? Hai, stați că vine. Am revenit din Chizid, nu știu, ne plimbăm prin Chizid pur și simplu, că doar chiar n-ai ce face, adică n-ai ce face. Bă, aici imediat stă Chicirianu, un coleg. Colegul ăsta are Joyor, nu mai știu ce, dar seamănă rău cu Chiringe de Mester, are dual motor. Uite, Acilia stă. Da, să vedem. Ce? Jo. Pe unde merem, bă, la unde naiba? What the fuck, cum se vede? Ce șmecher se vede? Pe unde l-am? Se vede. Aia zici, zici că ești în America de România. Hai pe aici. Oare aveți idei unde ajungem dacă mergem acolo? Ne plimbăm. Nu sunt câini, nu? Poftim? Ok. Nu sunt câini. Da, știu. Ok, mulțumim. Oh, dă-i. Mamă, dar mie nu cred că mi-urcă. Sau hai că... Ai 350 de vas, dă-i! Dă-i, bă, dă-i! Pe unde, bă? Pe aici, nu? Da, pe aici. Pe aici. Da, bă. Se scrie efectuez curse locale 4 din 30. Din 30 în 30. Efectuez curse locale 4 Chizid. Nu știu, mă, habar n-am. Scrie acolo efectuez curse locale. Aoleu! Ma...
Aoleu. Bă, dar multe taxiuri mai sunt pe aici. Se duce 27. Hai să urcăm. Hai. Dai. Nu mi urcă. Dai să dau la picior. Nu urcă. Olo! Uai, 15 minute vlog, uai, și plus cât am mai... Stai că... Ma... Hai, bă! Uai, haideți că coborăm și noi de pe Chizid, că nu știu pe unde. De fapt știu, dar am zis să fie așa. Coborâm cam în 5-10 minute și opresc vlogul, că iar e prea lung de 20 minute și nu-mi place. Dar sper să nu mai lungesc. Toți. Bă, dar vezi că nu s-a dus multă baterie. Bă, fix acum vorbeam cu oamenii mei că nu s-a dus multă baterie. Din 4 linii nu s-a dus o linie. Are cruise control. Bă, dar ce căsoaie pe aici. Da, asta îmi place. Asta e frumos. Dar și aia e frumos. Și aia e frumos. Uai, David! Bă, merem în vlogul următor. Dacă nu uit, merem în escape room. Să vedem dacă avem voie să filmăm, bă. Vă vedem și o să vă las la sfârșitul vlogului să văd dacă o să avem voie să filmăm în escape room. O să merem acolo. Da, o să vedem cum e. Și o să filmez. Merem acum, merg cu David și verific. Și văd dacă vă las la sfârșit dacă am voie să filmez și dacă nu. N-ai, bă, băieți, vă las. Mulțumesc că ați vizionat acest vlog până la final și ne vedem cu următorul. Vă salut. Ciao, ciao.